Bună ziua frumoși mei, bine ați venit dragii mei la etalarea bonus pentru luna februarie, etalare cu mesaje de la cărțile Oracol, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Începem primele 3 mesaje pentru voi, să vedem, ok, ne oprim, limite, ori tu trebuie să te frânezi pentru că ești prea accelerat, ori trebuie să pui frână cuiva. Este vorba despre asta. Dezlipire, turnul aici. Este nevoie să faci curat cumva, să te eliberezi de ceva anume, care te limitează. Poate fi și asta. Atenție pentru alții dintre voi. Și avem empatie. La capătul cărților avem abandon. Unii dintre voi încă trăiți în această stare deplorabilă pentru motivul că ați fost abandonați sau pentru că pur și simplu v-ați simțit abandonați sau poate că voi ați abandonat, de ce nu? Adică aici toate opțiunile sunt valabile, da? Unii dintre voi vă simțiți abandonați de viața în sine, da? Această stare te limitează foarte tare. Pentru a putea ajunge să te conectezi din nou emoțional cu lumea din jurul tău. Aici faptul că ți se spune să renunți la ceva este pentru binele tău, pentru eliberarea ta. Renunță la mai... Îmi vine să spun pentru alții dintre voi, renunță să mai cauți înțelegere sau empatie unde nu ești înțeles, unde ești tratat ca și cum n-ai exista. Trebuie să începi tu să fii conștient dacă este hai să zicem așa, dacă este viabil sau nu pentru tine. Pentru că tu știi dacă această stare sau eveniment sau comportament de singurătate sau de abandon te limitează sau este atât de înjositoare, vine să zic, nu cred că există cuvântul, mi l-am inventat, josnică, probabil că e corect, te simți ca și cum nu ai fi nimeni pe planeta asta pentru că acel cineva pe care tu îl cauți sufletește nu te vede. Și atunci îți dai seama, dacă tu verifici în tine, dacă îți face sau nu îți face bine această căutare de atenție către celălalt și că ar fi mai bine să pui piciorul în prag aici cu limite un pic, da, aici ca și cum aveam o mână, o palmă care zice gata, basta, nu mai vreau așa ceva, da? Și mă eliberez. Mă eliberez de tine, mă eliberez de dorința de a mă iubi, mă eliberez de toată iubirea pe care am avut-o față de tine, de ce nu? Pentru că nu primesc absolut nimic. Nimic. Wow! Aici iertarea asta, eu simt iertare aici, da? Sau, pentru că este o căutare a sufletului, a căldurii sufletești, empatia, da? E ca și cum tu cauți ca celălalt se pună în papuci tăi și nu reușești, pentru că celălalt e dezlipit emoțional, îmi vine să zic aici, atenție, de tine, e deconectat emoțional de tine, tu degeaba cauți.
Și faptul că am simțit că e iertare, probabil că ai iertat de foarte multe ori această persoană ca și cum fără limite, da? Fără număr, am iertat, dar acum e momentul să nu mai poți, e ca și cum se spune basta, gata, dai drumul odată omului ăstuia sau situației respective pe care tu o cauți ca fiind una benefică pentru tine, dar nu este, pentru că uite-te ce ți aduce. Da? Deci cam asta e momentul să începi să vezi. Turnul când apare este sclipirea. Mă trezesc, se desface aici capul și îmi dau seama, domne, că nu e bine. Am exagerat aici am tot trecut peste și am tot căutat prezența celuilalt, am căutat să mă înțeleagă, am căutat să se pună în papucii mei, am căutat să mă iubească și am reușit? Nu. De-aia ți se spune rupe odată, pune limite, pune piciorul în prag, fă ceva interesant aici pentru un leu. Dar și leu poate ajunge la o limită atât de mare încât să devină victima propriilor decizii. De ce? Pentru că leul este un semn fix, să nu uităm. Cei care aveți un ego foarte mare și ziceți, nu, leu, nu, că nu știu ce, că eu sunt leoaică, că eu sunt... Am mai avut comentarii de genul ăsta, dragii mei. Dacă ați făcut o muncă personală, nici măcar așa nu vorbiți din ego. Da? Veți vorbi sau nu veți vorbi dacă ați făcut o muncă personală cu voi. Nu vă veți da rotunzi așa, știi? Aici și leii suferă, să nu uităm. Nu e cazul vostru, mă bucur. Continuăm. 9 de spade, ia uite. Ia uite ce frumos. Nu doar noaptea, ești în depresie, dacă nu ai ajuns în depresie, ești în pragul depresiei. Te doare și când te dai jos din pat. Mesajul este următorul. Toți ne lăsăm un pic duși de griji câteodată. Aici la tine nu e câteodată, tu ai de mult griji. Ești într-o stare deplorabilă de foarte multe luni de zile, în care e ca persoana care doarme 8 ore pe săptămână, nu 8 ore pe noapte. Atenție mare, da? Avem 2 de cupe, ia uite. Deci aici vorbim despre persoane care sunt incapabile sau impotente. Nu pot să se dezlipească de cineva pe care ori au fost abandonați de persoana asta, ori există sentimentul de singurătate în relație. Da. Unii oameni sunt ca dovleacul pentru condimentul tău, spune acest mesaj. Pentru mine acest mesaj vrea să-mi spună că unii oameni apar în viața noastră pentru că 2 de cupe este cartea sufletelor gemene sau pereche sau cum vrei tu. Unii oameni apar în viața noastră pentru că, bineînțeles, avem de trăit o anume perioadă lângă persoana respectivă și experiențele pe care le trăim lângă această persoană sunt exact ce trebuie să trăim pentru evoluția noastră. Lecția pe care tu a trebuit să o experimentezi cu această persoană a fost abandonul, probabil, sau nepăsarea, dezlipirea emoțională, cum am zis mai devreme, da? E o muncă, fiecare dintre noi trăim experiențe în relații. Fiecare dintre noi trebuie să învățăm din relații. E o muncă interioară. Am venit pe pământul ăsta ca să ne facem treaba, nu să treacă timpul pe lângă noi pe degeaba. Fiecare dintre noi avem de învățat ceva. Părerea mea. Și avem 4 de spade. De ce nu te odihnești? Te întreabă acest card.
Cât de mult vrei să mai stai în coșmar, să-ți bați capul pentru această persoană? De ce? Că e sufletul meu pereche, că eu întotdeauna am crezut că este persoana cea mai potrivită pentru mine. Nu că am crezut, așa am simțit. Când, de ce, cum a putut să se dezlipească de mine emoțional? Cum a putut să mă abandoneze? Pentru că eu niciodată nu i-am zis că nu poate, nu i-am dat libertatea. Eu întotdeauna i-am dat libertatea, nu i-am pus niciodată limite, da. Deci aici sunt foarte multe lucruri pe care tu ți le spui despre această persoană. Multe de ce-uri, de ce. Cauți probabil răspunsuri când cea mai bună variantă pentru tine ca să ieși din coșmarul ăsta este să renunți la a mai căuta căldura acestei persoane pentru că nu o are în ceea ce te privește cel puțin. Aici avem 10 de cupe la capătul cărților. 10 de cupe este cartea fericirii, să zicem așa. Cartea familiei, este cartea împlinirii, dorinței. Fiecare dintre noi ne dorim să fim fericiți, să avem o familie fericită, copii frumoși, sănătoși, parteneri care să ne iubească, armonie și așa mai departe. Dacă nu ați fost căsătoriți, tu ai visat întotdeauna la asta, lângă persoana asta. Pentru tine a fost doar persoana asta și atât, nimeni altcineva. Dacă sunteți căsătoriți și încă nu v-ați despărțit aici, vorbim despre persoane care au fost, într-un fel sau altul, lăsate de izbeliște de partenerul de viață. Acum, ori voi, ori celălalt. Acum să ne înțelegem, că putem să citim viceversa, da? Persoane căreia i-ai dat inima ta în totalitate, fără să ceri nimic în schimb, îmi vine să zic atenție, pentru că aici nu a existat ca și cum nu a existat limite. Ai dat, ia inima mea, fă ce vrei cu ea, da? Cam aia e. Și acum stai și te zbați mental și zici de ce, cum a putut, pentru că eu am dat tot ce am avut mai bun în mine. Mi-am dorit, a fost doar pentru ca noi să fim fericiți, 10 de cupe, da? Ca totul să fie bine și poc dintr-o dată mă trezesc că nu mai reprezint nimic pentru persoana din viața mea, că nu văd aici să fie existat un triunghi amoros, dar na, acum că nu iese asta nu înseamnă că nu a fost altceva. Și mesajul 10 de cupe spune așa: ok, da, ok, dar, ok de ce se întâmplă în viața ta, dar uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete, adică mai există viață după moarte dacă vrei. Uși, îmi cade cotul pe aici. Chiar dacă acum te simți ultimul om de pe planetă, dacă tu îți dai voie să te eliberezi de această persoană, să-ți pui ție niște limite, să-ți pui ție piciorul în prag, da? Să zici gata, leule, ți ajunge. După o perioadă de timp, mergi și fă terapie. Terapia e foarte bună, dragii mei, când suntem într-un 9 de spade și suntem în coșmar, suntem în depresie. Normal că nu avem cum. Ne e foarte, foarte, foarte greu să stăm tot timpul în aceleași gânduri, să stăm tot timpul să nu dormim, să stăm tot timpul singuri, pentru că abandonul poate fi: m-am abandonat și pe mine, nu mai îngrijesc, nu mai vorbesc cu nimeni, nu mai caut prietenii, nu mai am nimic frumos în viața mea, pur și simplu trăiesc un coșmar mental cu DC-uri, cu multe DC-uri și atunci normal că cel mai bine pentru noi este o terapie, nu? Zic. Și vei vedea că încet vei putea să începi să zâmbești din nou, vei putea să începi să speri sau nu să speri, să vezi cumva o rază de lumină în care să existe speranța. Am simțit, sper, așa, să formulăm așa,
să existe speranță că într-o zi vei putea să fii din nou fericit. Sau că vei găsi persoana cu care să trăiești ceea ce întotdeauna ți-ai trebuit să trăiești cu această persoană care nu te mai bagă în seamă cumva. Da. Iar facem de-astea la voi aici, că a fost o perioadă în urmă, acum câteva luni de zile, în care am mai văzut aspectele astea când am plâns eu la etalarea leului și nu mai vreau să mai văd așa ceva. Fă un efort, ți se spunea, au sărit 2 cărți, o să le luăm. Relație karmică, dragii mei, exact ce am spus, da, 2 de cupe, e sufletul pereche, karmic, aici ați avut de împărțit o karmă până la o anumită perioadă, atât. Că ai fost tu cel care a trebuit să sufere. Pasiune, al 3-lea mesaj pentru voi. La capătul cărților avem: ocupați-vă de problemele de familie. Eu nu știu care sunt problemele de familie. Poate că este ceva mult mai profund. Poate că și părinții tăi au stat într-o relație chinuită în care rece, nu s-au mai băgat în seamă, unul era într-o parte, unul într-o parte, unul dintre părinți a suferit, în special mamele sau femeile suferă mai mult, în general, la nivel general. Acum nu discriminăm, pentru că sunt și bărbați care într-adevăr pățesc același lucru, dar aici e vorba despre, ok, dacă e atât de profund și tu încă stai agățată de persoana asta pe care încerci să o faci să se pună în papucii tăi, da? Insist să mergi să faci terapie cu adevărat, adică poate unii dintre voi ori ați făcut, ori n-ați făcut deloc. Și dacă ați făcut, nu v-a servit. Poate fi ceva foarte profund. Wow, codependență aici. Și factorii religioși. Dragii mei, dacă mama cu tata zice cum să te desparți, că este iubirea vieții tale, da? De întotdeauna ați fost unul lângă altul. Cum să te desparți când ai un partener, wow, mamă, pentru că în afară se vede aici un 10 de cupe, da? Atenție mare, religia, suntem credincioși și stăm aici în relația asta așa de flu, suferind, pentru că amândoi suntem credincioși. Și trăim în coșmar sau trăim în suferință. Mare grijă la aceste aspecte. Codependența emoțională, dependența emoțională, atâta ce avem 15 milioane de ani de când suntem împreună și nu ne putem despărți, domne. Sunt probleme, frica de abandon, care trebuie rezolvată la psiholog. Eu mai mult de atât nu pot să spun, așadar trecem mai departe. Fă un efort, conștientizează că este o relație care a trebuit să ajungă până în momentul de față, învață lecția, dezlipește-te, ieși de acolo. Și aici poate că relația asta karmică dintre voi doi a fost doar la bază pasiunea. Și atunci, în momentul în care pasiunea, cu toate că noi poate am format o familie, am ajuns aici să avem copii, bla bla, am fost fericiți nu știu câți ani de zile, ei bine, dintr-o dată a dispărut pasiunea, domne, pentru că poate altul sau celălalt, tu sau celălalt a găsit pasiune în altă parte și s-a stins tot ceea ce am construit. Îmi pare rău că simt să transmit lucrurile astea. Poate, eu sper să fie pentru cât mai puțin dintre voi. Pentru cei singuri, fă eforturi să uiți această persoană, pentru că în mintea ta tu nu te poți apropia de nimeni altcineva din cauza persoanei astea care încă există în tine. În tine, nu e în cap tău, în tine, cu totul, da?
O persoană pe care tu poate ai idealizat-o foarte tare că trebuia să te măriți sau să te însori cu persoana asta, aveați programare la nuntă, ce știu eu. Deci aici există o conotație de genul nu pot să-mi scot din mine această persoană. Dragii mei, insist, la terapie și cu voi, nu pot să spun altceva. Dacă nu te poți elibera singur, caută un psihoterapeut. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Ui, a căzut, a sărit. Delfinii, bucurie și cooperare. Aici e ca și cum cooperează cu inima deschisă, cu bucurie în viața asta. Nu mai sta așa să plângi că vezi, Doamne, ai fost abandonat, trădat și așa mai departe. Avem gândacul, aliment și transformare. Ce fel de aliment ești pentru tine? În ce te transformi? Într-o persoană din ce în ce mai depresivă? Într-o victimă? Sau vrei să te transformi într-o persoană optimistă care să colaboreze cu viața și să zică ok, domne, asta e, ăsta nu mai vrea, da? Sau, mă rog, persoana asta de lângă mine nu mă mai vrea, conștientizez, mă trezesc că ești cu turnul ăsta, da? Eu am tot căutat să se pună în papucii mei, să vadă cât de mult sufăr eu. Am tot încercat să-i arăt foarte multe lucruri. Am văzut că n-am cu cine. Aici e basta ăla pe care l-am zis de la început, da? Unde este orgoliu? Unde este bucuria cu care eu să colaborez cu această viață și să zic nu mai vrea, la revedere, domnule, nu stau aici să plâng 100 de ani că nu mă mai iubește Vasile. Ce să-ți povestesc? M-am luat și încep să mă alimentez pentru propria mea transformare, da? Aici am un gândac de aur, să ținem cont. Leul este o energie regală care ne vorbește, ne duce cu gândul tot la aur. Metalul prețios al leului este aurul. Tu ești aur, tu ești strălucitor, nu ai cum să te lași aici. N-ai cum. Pentru o perioadă bine, du-te la psihoterapie și o să-ți revii. Și aici avem scrisoarea. O surpriză, zice, pentru tine. Așteaptă-te probabil la un mesaj și avem, ia uite, o femeie în vârstă, o bătrână aici care ne vorbește despre tristețe. Tristețea unei femei în vârstă din viața ta. De-aia zic că are legătură probabil pentru unii dintre voi cu acest mesaj de rezolvă-ți problemele din familia ta. Mama poate că a fost abandonată, batjocorită, neiubită, habar n-am, multe alte adjective pe care le putem pune aici, dar nu are sens. Sau tu te simți în momentul ăsta ca o bătrână, indiferent că ai 30 de ani, de exemplu. Te simți ca și cum ai avea 800 de ani. Mare grijă, ieși din tristețe. Fă ceva, caută psihoterapie, eu nu pot să spun altceva. Hai să vedem mai departe. Ultimile 3 mesaje pentru voi. Așteptări. Ce așteptări mai ai în momentul de față? Nu căuta aprobarea nimănui, ți se spune. Aștepți aprobarea să zică mama, tata, poți să divorțezi? Aștepți aprobarea partenerului în care să zică nu te mai iubesc? Aștepți aprobarea vieții că nu trebuie să mai alergi după cel care nu te mai iubește? Despre ce tip de aprobare vorbim aici? Despre ce tip de speranțe și așteptări mai vorbim aici? Ce așteptări mai ai de la situația asta? Picături de ploaie, riscă-te
riscă-te un pic, ți se spune aici, ca și cum riscă-te și ieși din situația asta. Trebuie să faci altceva, trebuie să îți dai voie să... De cum am simțit mai devreme, probabil că nici nu socializați, nici nu mai faceți absolut nimic, sunteți doar voi în mintea voastră și în gândurile voastre. Riscă-te să ieși, îmi vine să spun, din aceste speranțe deșarte sau așteptări pe care le ai sau aprobări. Florile, fii sincer cu tine însuți. Deci aici sunt mesaje care îți spun același lucru, îmi vine să zic. La capătul cărților avem biblioteca. Preia controlul propriei tale povești. Pentru că aici, dacă vorbim despre așteptări, ce poveste ți-ai făcut sau ți-ai formulat în capul tău în care sunt implicate așteptările? Așteptări să ce? Pentru că aici vorba despre povestea pe care tu ți-ai formulat-o te controlează foarte tare. Tu trebuie să preiei controlul asupra acelei povești, să vezi e reală sau nu e reală. Aici e vorba despre trezire și despre fi sinceră cu tine însuți. E momentul să pui piciorul în prag, nu mai e momentul să stai să suferi. Nu poți să zic altceva. Wow! Vă pup, nu mai am altceva. Ne vedem data viitoare. Ciao!